Îmi spunea mămuca mea că Sfântul Soar a fost fecior și Luna a fost fată și s-a logodit. Mama bătrână a Lunii a zis, da, pe, poți te uita la el, cunoști-l? Ei, zice, nu mă poți uita în fața lui niciodată. Nu, zice, știi ce? Fă o lumină de ceară și o pune sub toală de lut. Și când a venit și s-a culcat, e lumina să-l vezi. Așa a făcut fata, a luat lumina și când l-a văzut de dragul lui și de mândrețea lui s-a spărat. Și a scăpat lumina și i-a pălit soarele pe parte că se cunoșteau așa pete negre. N-a, zice, ai gătat cu mine. Cu tine? Nu mai pui mâna pe mine niciodată. Soarele s-a dus, fata o măs în munte și-a plâns. Și-a tăt plâns până a murit. Și-a crescut floare, ce îi se zice floarea soarelui. Și adevărat cine crede că dimineața floarea soarelui cu fața către răsărit și se întoarnă după cum se duce soarele la scăpătat, e cu fața către soare. Asta poveste mi-a spus-o mămuca mea când avem 6 ani. Yeah.
ore, nu mă creve, de da zâmâi I frunza verde nu mă crede, da zâmâi da mă crede ce uscată, da zâmâi zâmâi dacă-i mai de multe mâncată, da zâmâi zâmâi.